Bă, am și eu o întrebare. Dacă ai ieșit să te plimbi prin centru, după ce te-ai parfumat frumos și te-ai îmbrăcat drăguț și ai făcut un duș și vezi că sunt oameni pe aici, în jurul tău, și se plimbă și ei prin centru și stau liniștiți, tu în momentul ăsta ai putea să strigi dintr-o dată așa, să zici, băi, ai face asta? Nu, acum toată lumea se uită ce de la mine, man, it's fucked up. De ce am făcut asta? De ce am urlat așa ca un idiot? Nu? E ciudat. Atunci de ce, dacă treci cu mașina pe aici, ți se pare ok să claxonezi în paula mea? Nimeni nu a cerut să claxonezi. Te grăbești la stop, bă, ai răbdare, bă, că ești în oraș, bă, și mai sunt alți oameni pe stradă și nu vor să audă claxonul, că ne doare la banană că te grăbești, bă. Stai 30 de secunde, bă, man, nu claxona în oraș, că e super enervant. E super enervant și n-ai de ce, bă, că orice fază ar fi, în 10 secunde trece, bă, n-ai de ce să claxonezi. Nu mai claxona!